Dragilor, astăzi alături de noi două invitate speciale și o mare onoare să le avem alături de noi în cadrul rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Este vorba despre doamna Magda Cârneci, scriitoare și critic de artă. Domnia sa a fost director al Institutului Cultural Român de la Paris între anii 2006-2010 și de asemenea Daniela Luca, doctor în psihanaliză, psihanalist, poetă, eseist și vorbim astăzi despre Estetica inconștientului, eseuri de psihanaliză, o carte publicată în colecția Psihoterapia a editurii Herald. Noi am mai discutat despre această carte, dar iată, de fiecare dată ne bucurăm pentru că avem acest prilej de a discuta atât din perspectiva, să spunem, literară, scriitoricească, dar și din perspectivă psihanalitică, pentru că prin invitatele pe care le avem astăzi vom avea, să spunem, două abordări referitor la această carte. Și aș începe discuția cu doamna Magda Cârneci, mergând pe ideea aceasta a scriiturii, cât este de important travaliul scriitoricesc pentru un autor și cum ați privit această carte, Estetica inconștientului, eseuri de psihanaliză, referindu-mă mai ales la prima parte a cărții, atât din perspectiva cititorului, cât și din perspectiva scriitorului care a fost analizat. I s-a pus de către Daniela Luca lupa, da? Și de acolo a ieșit un eseu foarte frumos. În primul rând aș vrea să spun că această carte, Estetica inconștientului, e o carte pasionantă pentru mine cel puțin, pentru că are cele două laturi de care vorbeați, și latura psihanalitică și latura literară, jumătate și jumătate dintre paginile ei. Și a fost o revelație pentru mine să constat ce bine se aplică psihanaliza la textul literar, deși știam încă de la Freud, nu-i așa, că se pot face analize foarte fine pe operele de artă. Dar la noi, în cultura română, nu avem încă o asemenea tradiție. Ea abia se creionează de, hai să spunem, 20 de ani, cel mult. Și în acest sens, cred că volumul de studii și eseuri al Danielei Luca e în felul său o noutate. Poate chiar o primă publicație de acest fel, dar poate că nu le știu eu pe toate. În orice caz, cred că o asemenea carte trebuia să apară și chiar titlul ei mi se pare binevenit, Estetica inconștientului. Are cele două jumătăți, una care ține de domeniul artei, artisticului, estetica, și celălalt care ține de domeniul inconștientului. Deci zona cu care lucrează psihanaliza și psihoterapia, în care este doctor Daniela Luca. Ambele sunt vitale pentru oameni ca noi și pentru mine ca scriitor, psihanaliza a fost întotdeauna o atracție pe care n-am putut să mi-o împlinesc până la capăt. Mi-aduc aminte de primul meu contact cu zona freudiană, cred că la începutul anilor 80, într-o carte de doctorul Victor Săhlean, care a publicat o introducere în psihanaliză, dacă mi-aduc eu bine aminte, și pe care am devorat-o fără să am totuși instrumentele cognitive necesare. După care a urmat o lungă perioadă de uitare și după Revoluția din 1989 am ajuns la Paris și acolo am descoperit de fapt psihanaliza. Pentru că cultura franceză este o cultură îmbibată de psihanaliză, cum nu e deloc cultura română. Cultura română are încă reticențe față de acest domeniu și abia de 20 de ani începe să funcționeze și la noi un interes, o piață, o cultură a psihanalizei.
Și deci la Paris am descoperit psihanaliza franceză, Lacan și alții, dar mai ales psihanaliza feministă, ca să fiu sinceră, pentru că întâmplarea m-a dus în preajma unor femei scriitoare militante, care erau și psihanaliste, pentru că acolo dacă nu erai psihanalist, nu erai complet intelectual, cam asta era modelul francez până de curând. Și deci am dat cu nasul și de psihanaliza feministă, care mi-a făcut bine, m-a deschis la o zonă pe care nu o cunoșteam și m-a făcut și foarte sensibilă la zona feminismului. Spun toate astea ca să trag un pic spuza pe turta mea și să spun că am fost onorată că în această carte, Estetica inconștientului, de Daniela Luca, există și un studiu, un text despre romanul meu Fem. Un roman care în sine e destul de dificil, pentru că nu e o simplă povestire, e un cocktail de stiluri și modalități literare, un fel de jurnal ficțional în care eu de fapt mărturisesc experiențe traumatice sau arhetipale, poate mai greu de înțeles pentru cititorul neobișnuit sau nepregătit. Ori Daniela Luca mi-a făcut acest serviciu neașteptat, pentru care îi sunt recunoscătoare, de a citi cartea mea, Fem, în cheie psihanalitică. Și vă spun drept că am descoperit lucruri de finețe pe care eu nu le intenționasem în mod rațional sau conștient, dar care ei au apărut și pe care ea a reușit să le formuleze foarte bine în textul ei. Arhetipurile care apar, simbolurile, toate legate de lumea feminină. De asta spun, de universul meu feminin, pentru că în cartea asta, Fem, eu descriu formarea, evoluția unei persoane feminine de la vârsta cea mai mică până la prima adultitate, cum zic eu. Dar nu doar eu sunt acolo prezentă cu romanul Fem, ci și alți scriitori, precum Mircea Cărtărescu sau Constantina Băluță sau Nicolae Coandă, poeta Ioana Vintilă, Max sunt Blecher. Max Blecher, da. Cosmin Perța, Teodor Dună, uite că încep să-mi aduc aminte, care sunt analizați fiecare în felul lui sau ei, pentru că sunt foarte diferiți ca scriitori. Și aici chiar am fost un pic surprinsă de capacitatea Danielei Luca de a se plia pe universuri literare diferite și stilistice. Și aici intervine dimensiunea ei de poetă, pe care aș vrea să o subliniez. Eu întâi am descoperit-o pe Daniela ca poetă. Eu nu știam că ea este și psihanaliză psihoterapeută. Am întâlnit-o la clubul de lectură Max Blecher, condus de Claudiu Comartin, unde am discutat cu ea poezie și mi-am dat seama că are un organ fin pentru diferența dintre poezia bună și poezia rea, ceea ce în vremurile de astăzi nu e întotdeauna sigur. Și acest lucru ne-a apropiat, am devenit prietene și la un moment dat mi-a dat și primul ei volum de poezie, Intermezzo, pe care l-am citit într-o noapte întreagă, ceea ce nu mi se întâmplă. De obicei nu citesc noaptea poezie, dar cu ea mi s-a întâmplat această plăcută minune și mi-am dat seama că este o poetă adevărată. Dar este și o ființă discretă care nu se pune în valoare poate ca alți poeți din generația ei sau mai tineri. Dar totuși Daniela Luca aparține unui mediu literar de calitate care este cel constituit în jurul cenaclului Max Blecher, de care ea ține de ani și ani de zile și care i-a format totuși un gust poetic puternic. Corect, ca să zic așa. Ori ea folosește această dimensiune poetică a ei pentru a scrie eseurile despre literatură din cartea asta de care vorbim noi acum, Estetica inconștientului, și mi s-a părut că miza, poate nu atât de evidentă, dar până la urmă, încetul cu încetul, apărând la suprafață, ar fi să încerce să scrie critică literară sau eseistică literară depășind formulele cu care suntem noi obișnuiți în critica literară clasică sau propriu-zisă, adică
filtrul estetic, filtrul formalist, filtrul istoriei literaturii și a genurilor din care provine un autor sau o carte, lucru cu care istoria literaturii românești ne-a obișnuit de două secole și din care nu prea reușim să ieșim. Ori ea încearcă să introducă și să promoveze o altă lectură, o lectură hrănită de psihanaliză. Ceea ce mi se pare un curaj binevenit, pentru că avem nevoie de noi instrumente care să lărgească câmpul de înțelegere al fenomenului literar. Și cred că ea este la un început de drum pe care îl va dezvolta, sper eu, pentru că pentru psihanaliști literatura e un câmp de vânătoare plin de oferte și de surprize. Deci eu sper că impresia mea că ea vrea să propună un alt tip de lectură a textului literar e corectă și că ea va continua pe această cale. Aș mai putea vorbi dacă vreți, dar poate am să revin cu o întrebare după întrebarea pe care eu voi adresa Danielei și răspunsul pe care îl vom primi de la ea. Am să revin cu o întrebare legată de postura noastră de critic de artă. O întrebare care pot să spun că mă gândesc la ea de mai mult timp, pentru că iată, acum noi vorbim, și am spus-o și o mai spun, este o carte unică în peisajul editorial românesc și în afară de asta este o carte, aș spune eu, sau demersul Danielei este un demers de pionierat. A pune între două coperte și literatura și psihanaliza și probabil că acest lucru în timp, noi sperăm, ne dorim foarte mult, sperăm ca și alte forme de artă sau și asupra altor forme de artă psihanaliștii să se aplece, nu doar asupra literaturii. Dar cu această întrebare voi reveni puțin la doamna Magda Cârneci. Daniela, este, sau puteți spune, este travaliul psihanalitic sau terapia psihanalitică o cale spre dezvoltarea creativității unei persoane în general și a unui scriitor în mod specific, în mod special? Da, și aș vrea să fac legătura și cu ceva din mărturisirea caldă Magdei Cârneci și eu mă bucur extraordinar că suntem împreună și îi datoresc cumva continuitatea atât în matca poetică, literară, pentru că a fost un moment în care nici nu știu cât de mult și-a dat seama cuvintele sale de încurajare să mai public poezie, m-au ajutat să public și următorul volum după Intermezzo, adică Vatra Luminoasă, la Casa de Lectură Max Blepper. Și că acel moment în care Magda Cârneci lansa volumul său de poeme Viață, a fost un moment în care am dăruit, fără să mă cunoască, e mult înainte de întâlnirea noastră la Institutul Blecher, cuvinte negativ, prima carte de eseuri de psihanaliză. Și cred că aceste două cărți, de eseuri de psihanaliză, cât și, sigur, cele de poeme, sunt o mărturie sufletească, vie, spirituală, mentală, a faptului că cele două teritoriul, travalul psihic, psihanalitic și travalul de cultură, travalul de scritură, sunt împreună. Indiferent că, de asta a spus, travalul de cultură, nu doar scritura, ci orice travalul creator, da, de artă, pictură, teatru, film, dans, muzică, etc. Și spun pentru că probabil nu am spus încă deschis în aceste întâlniri ale noastre,
Eu le-am descoperit așa cum am descoperit Freud, așa am descoperit studii de psihologie și artă prin anii 80, 84, 85, eram mică, eram adolescentă. Și cred că contează foarte mult cum ne alegem masca în adolescență. Și acela a fost un destin ales. Pe atunci scriam poezie, pe atunci citeam cărți de psihologie, așa cât puteam în mediul ceaușist existent și deja foarte interdictiv după 84. Și așa am descoperit-o pe Magda Cârneci, care publica sub alt nume poezie, dar publica ca și critic de artă, volumul, albumul său de artă, critic asupra lui Grigorescu. Eu așa am cunoscut-o pe Magda Cârneci. Uite, hai să-ți fac și o mărturisire cum am cunoscut-o pe dânsa și cum am luat contact cu poezia domniei sale. Mi-aduc aminte, cred că și acum o am, este o carte, cred că are vreo 40 de ani, chiar așa se și numea, Eseuri, cartea criticului literar, Dumnezeu să-l ierte, Marin Mincu. Mincu. Da, da, da. E bine, de asta, travaliul psihanalitic, terapia psihanalitică este cea care dezamorsează inhibiții, dezamorsează impasuri, blocaje în creație, în creativitate, în gândire, în reflectare. Da? O bună terapie psihanalitică îl ajută, da, pe omul respectiv, care este sau nu este un artist până la momentul în care începe terapie, sau un psi care devine psihoterapeut, psihanalist. Dar realmente sunt foarte mulți oameni care, după un demers terapeutic sau în timpul unui demers terapeutic, unei psihanalize, au început să creeze, să picteze, să publice cărți, să cânte la un instrument, la pian, la vioară, să facă balet, dans. Adică e ceva în acest travaliu psihic, travaliu psihanalitic, spun travaliu psihic pentru că realmente asta începe să înflorească, să crească, da? Punere în reprezentări, în reflectări, perspective noi asupra propriei ființe, asupra vieții, o deschidere culturală, o deschidere, da, către lume, către cealaltă, către sensul vieții, către adevăruri. Și toate acestea, da, îl face pe om să se propulseze către o zonă creatoare, da, către care are și talent, pe care probabil nici nu și-l descoperise până atunci, sau probabil avea câțiva muguri, dar da, alegerile în viață l-au făcut să înnăbușe acele, da, mici blăstare, da, să rămână în status nascendi până în momentul în care travaliul terapeutic, psihanalitic l-au reînsuflețit și încep să crească. Și cred că aceste întâlniri între psihanaliză și artă, cultură, eu chiar și mulți ani înainte, în 2000-2001, cât am locuit în Paris, am participat la foarte multe seminarii de psihanaliză și literatură, psihanaliză și artă, și a fost încă o dovadă pentru mine că ceea ce citisem eu în adolescență e viu și are o istorie întreagă în lumea noastră, largă, și mai puțin cea românească, deși chiar și în lumea românească existau, chiar și în perioada de dinainte de al doilea război mondial, studii de psihologia sufletului sau chiar de psihanaliză, chiar și a operelor lui Eminescu, nu, sau a unor picturi. Adică au fost mici muguri, dar nu s-a dezvoltat, nu a crescut psihanaliza într-atât încât să fie cuprinsă spațiul cultural românesc decât după 89, desigur. Și apoi aș vrea să dau cezarului ce este al cezarului, în afara faptului că Magda Cârneci a fost directoarea Institutului de la Paris în timpul 2006-2009, nu mă uitam, parcă am reținut eu corect. 2006-2010, da. 2006, exact în 2006 încheiasem doctoratul.
Și Magda Cârneci a fost președinta PEN Club România și acum, în prezent, este președinta onorifică a PEN Club România și cred că este o contribuție extraordinară, extraordinară, de sprijin, da, culturii și a oamenilor de cultură, a scriitorilor, a traducătorilor, da, criticilor literari din spațiul românesc și din spațiul internațional. Și m-am bucurat foarte mult când m-a invitat să fac parte ca membru PEN și să ajutăm fiecare cât putem, atât la cultura românească, la scritura românească, cât și pe cei din alte țări aflați în dificultate. Și nu, dăm exemple că sunt da, foarte multe care se întâmplă și în spațiul rusesc, în spațiul turcesc, nu, n-are sens să intru acum, dar vreau să spun că sunt preocupată și ca om și ca psicanalist și de aceste granițe, psicanaliza și societate, ce se întâmplă în lume, implicit efectul COVID asupra nu, noastră, a tuturor, implicit efectele dictaturilor, diferitelor dictaturi asupra la societății și asupra individului. Adică nu mă preocupă doar scritura, na, pictura. Am coordonat grupuri de psihanaliză și cultură, că au fost studii nu doar de literatură, ci și asupra unor piese de teatru sau autor de teatru, Ionesco, Beckett, de exemplu, film, în continuare la conferința de psihanaliză voi face o prezentare pe marginea filmului Zbor deasupra unui cuib de cuci. Mă preocupă foarte mult dimensiunile acestea ale psihicului, inconștientului, estetica inconștientului pe mai multe forme de manifestare umană. În continuarea celor spuse de tine, aș întreba-o pe doamna Magda Cârneci, pentru că literatura este, fără doar și poate, o formă de artă. Cum privește această carte criticul de artă, Magda Cârneci? Pentru că în alte discuții pe care le-am avut cu Daniela, noi ne gândeam că în această carte i-a pus la oaltă literatura și psihanaliza. Cum ar fi dacă, ceea ce se întâmplă deja în Occident de ani buni, cum ar fi dacă am pune, să spunem, în paginile unei cărți literatura și psihanaliza și pictura, sau psihanaliza și muzica, sau psihanaliza și teatru? Mi se par demersuri extraordinare și știu că mi-a făcut Daniela o mărturisire în acest sens la un moment dat. Cu mare drag ar scrie și despre psihanaliză și muzică sau psihanaliză și teatru. Da, Daniela, Luca, cumva a răspuns întrebării este, ea spunând că o pasionează și a dorit să scrie și despre alte arte și s-a scris, de fapt, în spațiu internațional, vă dați seama, din plin. Însă, în critica de artă românească sunt puține semne ale acestui tip de lectură, pentru că critica de artă la noi este cumva puțin rămasă în urma celei literare care predomină și controlează, de fapt, spațiul cultural local românesc. Achiziția psihanalizei în discursul despre artă e încă firavă, ca să spun așa, și folosită cu precauție. Eu însă, de pildă, în monografia mea despre Țuculescu am folosit un pic, dar nu foarte mult, și în cea despre Lucian Grigorescu despre care ați menționat.
dar ezitările mele erau și ezitările momentului, sunt cărți mai vechi, încă nu se schimbase regimul și așa mai departe. Terenul este liber și să avem suficient săcerător, ca să zic așa, pentru că ei vor veni, cred că la un moment dat, mai ales că Daniela Luca este și formator, nu e doar psihoterapeut și psihanalist, ea este și profesor, formator și cred că vor ieși generații mult mai bine formate din acest punct de vedere. Dar eu am o întrebare pentru Daniela, dacă mi se permite. Am văzut că ai citat de multe ori din Freud, Ferenczi, Bayen, Winnicott, André Green și atâția alții, dar nu ai citat niciodată din Jung, din Carl Gustav Jung, care este drag inimii mele și pe care îl cred mai potrivit pentru lectura culturală. Pentru că el s-a aplecat asupra zonelor culturale arhaice, istorice și chiar s-a folosit de ele pentru elaborarea conceptului de arhetip colectiv. Mă întreb de ce există, de ce este absent cumva din reperele tale? E din cauza influenței franceze care nu prea îl gustă pe Jung? Da, te rog. Nu, cred că a fost realmente datorită acestor ultimi, să spun, 25 de ani în care centrarea mea și formarea mea și resursele mele și de lectură și de întâlniri psihanalitice au fost cu psihanaliști francezi și anglosaxoni sau italieni sau din Nord America sau America Latină, da? Mai degrabă non-jungieni. Acum trebuie să mărturisesc și asta cu în urmă de nu știu, 25 de ani sunt deja, practic am citit cu năsaț, aș putea spune, toate operele jungiene care s-au publicat la vremea aceea. Și a fost, la un moment dat, și mi-amintesc de doamna Minulescu, a fost la un moment dat un punct de cotitură, o intersecție în care, și chiar când am plecat la Paris s-a întâmplat asta, adică în anul în care am plecat la masterat întâi la Paris, în anul acela, ce pregătea anul plecării la Paris și a trebuit să aleg și a fost un an destul de dificil, 99 spre 2000, în care tocmai ca să aleg și spațiul de formare, la ce universitate, la ce institut de formare, ce școală mi se potrivește, că știi cum e, fiecare are nevoie de un spațiu, da, în care să se simtă potrivit. Indiferent că e universitate sau instituție sau institut, dacă nu se potrivește și cu lumea ta interioară, crash-ul poate să fie foarte dificil de traversat. Ei bine, pe mine m-a ajutat foarte mult să-l citesc pe Jung și cred că din aceste eseuri, în eseul despre Fem apar, dacă nu mă înșel, două citate din Jung, pentru că realmente este scris în cheia arhetipală și n-aveam cum, adică a fost Jung și Bayen în sensul căutării de sens și de adevăr, și pentru că Wilfred Bayen este de proveniență, s-a născut în India și are o deschidere cu totul aparte și asupra religiei, științei, artei și psihanalizei și îmbină aceste patru apexuri esențiale ale psihismului uman și individualității. Și atunci cheia romanului am văzut-o foarte mult, da, pe și de asta Jung și Bayen nu am putut să, în niciun caz, să nu mă refer la Jung, pentru că, da, constructul romanului, da, și procesul de metamorfoză, de transformare, este alchimic în acest roman al tău, Magda, și de aceea cred că depinde și ce îmi spune atunci când vorbesc despre sau scriu despre un text literar. Contează foarte mult și ce îmi transmite textul, cheia pe care mi-o lasă textul și în care e necesar să-l abordez. Deci nu trebuie să abordez fără Jung textul tău.
Dar spune-mi, te rog, psihologia transpersonală îți spune ceva? E în vederile tale? Iarăși e un domeniu care pe mine mă atrage mult. Da, e tot din perioada de mai bine de 25 de ani în urmă, în care probabil că domnul Mânzat a fost unul dintre marii mentori, dar la fel, alegerea a fost făcută atunci, de fapt, între patru mari teritorii și am ales în cele din urmă acesta și nu mă pot, cred că n-ai cum să te fragmentezi, să te clivezi atât de mult încât să fii foarte bun pe fiecare dintre ele. Și atunci am preferat să aprofundez matca asta, care și așa este uriașă, pentru că sunt mai nou atâtea curente psihanalitice și atât de diferite și atât de bogate fiecare în parte, încât și aici o dificultate să ai grijă să-ți îmbogățești cunoașterea, dar să nu faci un turn bubble al limbajelor psihanalitice actuale. Pe mine m-a impresionat și partea a doua, cred că iau din gură întrebarea domnului Sorin Lucaci, partea a doua a cărții, cu eseurile de psihanaliză propriu-zise, care sunt mult mai aplicate și mai specializate și cu un limbaj adecvat, dar întotdeauna acceptabil, nu e ceva prea rigid. Și să spun drept, am fost iarăși impresionată de diferitele aspecte ale cazuisticii psihanalitice pe care tu o atingi acolo, cum ar fi somatizarea depresiei sau depresia paternă, ceea ce mi s-a părut un subiect fabulos, că eu nu știam că există și așa ceva, sau erosul estompat, mă uit acum, mi-am notat aici, sau ce înseamnă intimitatea pentru oamenii cu probleme psihice. Sunt studii foarte interesante, care probabil că au făcut obiectul unor prezentări la congrese, la conferințe, mă zic eu. Și spune-mi cum le-ai ales și ce reprezintă ele în economia, în intereselor tale pentru psihanaliza aplicată. Da, ele sunt practic rodul unor preocupări actuale pe limitele psihanalizei sau acolo unde tehnica psihanalitică e necesar să-și extindă și să-și modeleze aplicabilitatea la cazuistică sau la pacienți cu suferințe severe. Da, de aceea sunt eseuri sau studii aplicate pe tulburări narcisice severe, pacienți limită, psihosomatici, zona aceasta de intimitate, neintimitate cu toate nuanțele ei și ce înseamnă. Pacienții sever afectați cu problematica intimității sau neintimității, așa cum apare actual, pacienți sau persoane care sunt sub mandatul, misiunea sau povara unor transmiteri de secrete în familie intertransgenerațional. Zonele acestea ale psihozei, adicții, sunt foarte multe din suferințele și tulburările actuale care ne pun la încercare. Na, pe noi psihanaliștii nu vorbesc de spațiu românesc, ci de întreaga lume și care ne determină o reactualizare și a tehnicii și a teoriei, a clinicii, în așa fel încât să ne putem și noi adapta și să ieșim în întâmpinarea acestor noi forme de suferință. Dragii noștri, au fost astăzi alături de noi doamna Magda Cârneci, scriitoare și critic de artă, și Daniela Luca, doctor în psihanaliză, psihanalistă, eseistă, poetă, și am vorbit pe marginea cărții Estetica inconștientului, eseuri de psihanaliză, carte publicată în colecția Psihoterapia, în portofoliul editurii Herald. Le mulțumim foarte mult doamnelor Magda Cârneci și Daniela Luca pentru informațiile prețioase pe care ni le-au oferit, iar noi ne dăm întâlnire la un nou episod al rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Nu uitați, ne puteți găsi toate materialele video cu invitații noștri speciali
pe pagina oficială de Facebook a Editurii Herald, dar și pe canalul de YouTube. Să aveți lectură frumoasă și o zi frumoasă în continuare. La revedere! La revedere!